Domnul mi-a spus anumite lucruri și puteam să le prevenim, dar n-am putut pentru că le-a spus Domnul. Și am văzut în urma împlinirii acelei cuvânt care a venit prin prorocie că nu poți să faci absolut nimic. Am încercat să aplanăm, să le prevenim, să schimbăm situația dacă se poate, dar nu se putea. Pentru că a spus-o Domnul. Și să știi că în această dimineață, dacă Domnul spune un cuvânt, se întâmplă. Vreți să mai știți ce au mai făcut ucenicii care au umblat cu Domnul Iisus? Mare lucru. Nu credeau. Ucenicii care au umblat cu Domnul Iisus n-aveau credință. Și noi condamnăm lumea de afară astăzi. N-au credință. Și Domnul să le dea. Dar noi am avut credință, nici noi n-am avut. Eu vreau să vă spun că în momentul în care El mi-a dat credință, s-a născut în mine ceva. În momentul acela în care mi-a dat credință, lucrurile de afară au căpătat alt chip. Și am văzut că este nevoie ca omul să capete credință. Haideți să vedem ce se întâmplă la întoarcerea femeilor acelor care au plecat la mormânt. La întoarcerea lor de la mormânt, au povestit toate aceste lucruri celor 11 și tuturor celorlalți. Cele ce au spus aceste lucruri apostolilor erau Maria Magdalena, Ioana, Maria, mama lui Iacob și celelalte care erau împreună cu el. Cuvintele acestea li se păreau apostolilor basme și nu le credeau. Dacă ucenicii au intrat în necredința aceasta, ce facem cu oamenii de afară? Că nu se poate. Ucenici care ați umblat cu Domnul Iisus, ți se pare basme când El v-a spus că a treia zi va învia și El trebuie să moară. Și tu vii acum când femeile spun basme? Haideți în această dimineață să ne rugăm pentru cei care n-au credință. Domnul să le dea credință în inima lor și să toarne El credință, că omul nu poate să dea credință, dar Domnul poate. Amin. Și este nevoie de lucrul acesta. Cu credință faci multe lucruri. Amin. Domnul să înflăcăreze în noi dorința aceasta să cerem credință de la Dumnezeu. Amin. Am spus aceste cuvinte pentru că vreau să fie pentru noi un motto. Nu să condamnăm pe cei de afară care nu cred, ci să-i ajutăm, să ne rugăm pentru ei, pentru că ei pot să fie mai credincioși decât noi. Dar când ne dă Domnul credința și în aceasta continuăm să ne rugăm, Domnul să binecuvinteze pe toți acei care încă nu cred, ca Domnul să dea credință și să se schimbe în ei. Și vom vedea mărturiile lor, vom vedea lucrurile cum se schimbă și iau un alt tip. Oameni păgâni care au prigonit, care au dat. Și sultașul acela care la urmă a mers și a împuns coasta Domnului Iisus și a văzut ce se întâmplase acolo, spune că a căpătat credință în momentul acesta. A zis, cu adevărat, omul acesta era un om al lui Dumnezeu. Deci, în momente dificile, omul poate să capete credință și poate și în lucruri bune. Dar haideți să ne rugăm în gândul nostru, în mintea noastră, în inima noastră, și să zicem ca Domnul să binecuvânteze toată lucrarea. Amin. În continuare. La